Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Berbec. Să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru Berbec. Avem carul, avem asul de spade și avem și eremitul. Poate că unii dintre voi doriți să cumpărați o mașină. În primul rând, carul este mașina. Asul de săbii, încă poate nu v-ați propus sau poate aveți de gând. Eremitul este cartea înțeleptului. Veți vedea dacă vă convine să cumpărați mașina. 7 de monede. Wow, cavalerul de săbii și echilibru. Iar aici avem lumea, 9 de spade, un stres pe care îl aveți, fiți foarte atenți la stres. Lumea, ceva se schimbă total. E o întoarcere, pur și simplu încheiați, poate ceva la care trebuia de mult să fie încheiat, să-i zicem. Cavalerul acesta v-aș spune să fiți departe de oricine, să nu vă băgați în problemele nimănui. Nu mai analizați absolut nimic, pentru că aveți eremitul aici și voi vreți să ajutați și va fi cu totul altceva. Deci stați departe de problemele altora, nu mergeți să rezolvați problemele nimănui, ci pur și simplu nu e nevoie să discutați sau să comunicați. Justiția. Poate că aveți de-a face cu ceva ce ține de justiție, poate chiar pentru o proprietate. Justiția este de partea voastră, cu siguranță se schimbă ceva aici. Lumea, din nou, un subiect care se va închide, dar justiția este de partea voastră. Să vedem ce vrea să ne spună de fapt eremitul. Ce soluții găsim? Magicianul. Eu aș spune că în momentul în care discutați cu cineva cu care aveți o problemă, să fiți foarte atenți, pentru că după ce discutați sunt schimbători. Vedeți această maimuțică aici în spatele magicianului, vă spune să vă așteptați la orice. Voi ar trebui să fiți acea energie și nu cei cu care vă implicați. 7 de monede. 9 de spade. Stresul pe care îl aveți, parcă financiar nu sunteți exact pe punctul la care ar trebui să luați o decizie. Zece de bâte. Se vor termina niște obstacole, dar ai răbdare. Acest nou început este aici. Iar pentru unii dintre voi, 6 de spade, un tranzit. Poate unii vă mutați de la o casă la alta, poate unii veți călători, dar aici este o revenire. Și aici îți spune lumea. Deci ceva se încheie, ceva trebuie să se întâmple aici. Și aici este un nou început pentru voi. Diavolul, turnul, ceva la care nu vă așteptați. O schimbare majoră. Turnul are de-a face cu un imobil sau un teren. Diavolul are de-a face cu o schimbare la care nu v-ați gândit. Pajul acesta de bâte este un nou job, este ceva la care îți oferă, dar odată ce vine această schimbare, tu trebuie să pleci din acest loc la alt imobil, cu 6-le ăsta de spade. Sau e ceva acolo care nu s-a terminat încă, o problemă care nu s-a terminat. Pajul de spade, comunicare. Atenție la cineva care
duce vorba de la unul la altul, pentru că aveți 3 de monede. O a treia persoană. Regina de săbii. Da, energia voastră este regina de săbii. Și aveți și justiția. Pentru unii poate fi chiar o temă judecătorească, care are amploare, poate chiar legat de un fals într-un imobil. Pentru că ăsta este imobilul, iar aici este falsul. Și vă apărați drepturile. Câștigul va fi de partea voastră, dar va trebui să aveți răbdare. Se încheie ceea ce doriți voi pe timpul vărsătorului, prin noiembrie. Să vedem ce avem aici ca energie generală. Roata. Deci, tot ce a fost până acum, ce vi s-au blocat întârzierile, deodată totul se deschide, aveți mult noroc și încă o dată vi se spune că e posibil să vă cumpărați o mașină nouă. Succes! Trebuie să fie ceva frumos. Dar am senzația că mașina respectivă va fi mare. De ce? Pentru că aveți cartea lumii și o aveți de 2 ori și lumea este Saturn. Poate fi un blomaren închis, dar mare. Saturn e elefantul. Deci posibil să fie o mașină mare. Numai bine, la revedere! Bun venit la ascendent, lună, soare în Leu. Să vedem ce avem aici pentru Leu. Ce avem pentru Leu? Finanțe, carieră, relație. Doi de bâte. Pajul de bâte, împărat, niște dificultăți pe care le aveți la locul de muncă, ceva care vi se impune, cu alte cuvinte. Aici avem 6 de spade și mai ales cei care sunteți în exterior, pentru că 6-le ăsta de spade îmi spune că sunteți departe de casă. Ia uitați, 3 de spade, iar aici magicianul. Deci vine un timp bun. Și asta înseamnă foarte repede. În sfârșit, se înclină talerul în favoarea voastră, justiția în favoarea voastră, wow, și regina de bâte, deci excelați la locul de muncă, deveniți foarte puternici, iar aici aveți și cavalerul de săbii, extraordinar de frumos. Să vedem ce avem aici pentru voi. Treiul acesta de spade. De ce sunteți dezamăgiți? Șapte de monede. Situației financiare. Dar vă reveniți. Vedeți? Soarele. Vă reveniți. Ai puțină răbdare sau poate nu vi s-a oferit ceva care să vă dea o situație financiară bună, dar va veni. Asul de săbii. Aveți o idee foarte bună sau poate sunteți mai activi online. 6 de bâte, recunoaștere. Este ca și cum toată lumea vă privește.
sau vede munca voastră, iar aici cu siguranță veți avea vești, pentru că aveți porumbelul. 2 de bâte, vedeți, se repetă doiul acesta de bâte, este cineva care a încercat să vă încurce drumurile, cum s-ar spune, să vă țină pe loc. Dar abia acum vin mesajele către voi. 6 de spade, vedeți, împăratul. E posibil să fie undeva în exterior, e posibil să fie cineva care pur și simplu v-a luat sporul la bani. Dar acum reveniți, pentru că aveți soarele. Da, reveniți, regina de monede. Deci, vă reveniți. Și foarte recent, deci câteva zile, pentru că aveți magicianul ne vorbește de Miercuri, ne vorbește de acțiunea lui Mercur. 9 de monede. Primiți ceva la care fie este o sumă de bani, fie este ceva care vi se oferă. Marea Preoteasă și Judecata. Deci, vi se dă înapoi sporul. Ce vrea să-mi spun aici cu împăratul? 3 de bâte, să vă faceți planuri de viitor, iar aici aveți un 3 de monede, posibil să vi se propună ceva, să lucrați. Regele de monede, wow! Cineva care vă ajută și am senzația cu regina de monede, pentru că e regina și regele de monede, posibil dintr-o prietenie să fie o relație de dragoste. Aici sunt planuri de viitor. Dar cu siguranță situația voastră financiară se îmbunătățește. Se face dreptate în ceva aici. Și Marea Preoteasă, poate chiar nu mai credeați sau nici nu vă așteptați. Dar aveți puțină răbdare. Parcă ați ajuns la culmea răbdării, dar să știți că este ceva extraordinar de frumos aici. Iar împăratul este de fapt, ar spune și pentru voi, să aveți încredere în voi, să fiți liderul din voi. Și foarte interesant cu asul acesta de spade. Dacă eventual aveți de făcut o afacere sau vreți ca să faceți ceva, faceți acte, iscăliți acte, pentru că veți avea probleme, mai ales când am împăratul de 2 ori. Iar aici vă spune din start, dacă se investește ceva sau aveți ceva, iarăși vă trebuiesc acte. Oricând aveți spade, fiți atenți la acte. Și aveți aici o cheltuială, ceva, care va trebui să fie împărțită cu voi sau cu cine faceți de fapt acele acte. Iar noul ăsta de monede este doar partea voastră. Dar cu siguranță perioada aceasta să știți că va fi una dintre cele mai bune. Veți fi foarte norocoși, mai ales în privința carierei și afacerilor. Să vedem ca energie generală ce aveți aici. Opt de primăvară, stresul și toate acestea e un fel de deodată încep să lucreze toate și tot ceea ce nu te-ai așteptat, vin evenimente imediate, ca un 8 de bâte. Și asul de toamnă. Deci, în sfârșit, începe să vină ceva frumos. Datorită carierei voastre, să știți că începeți să câștigați bani.
Aici este o schimbare extraordinar de frumoasă în cariera voastră, dar vă spune din start, aveți un pic de răbdare, nu vă faceți probleme pentru că vei vedea o mare schimbare și fii foarte atent la în ce investești banii. Foarte atent, pentru că nu din tot se vor scoate bani. Dar aici cu siguranță acest fluture ești tu. Te transform pur și simplu. Este transformarea ta. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare, săgetător. Să vedem ce avem aici pentru săgetător. Ce avem pentru săgetător? Relație, finanțe. Ce ar trebui să știți pentru săgetător? Ops. Sunt prea multe, deci nu le voi întoarce. Ce avem aici pentru voi? Avea acum începe. 3 de monede. Poate că se extinde afacerea voastră sau poate că acolo unde lucrați se extinde, se schimbă ceva. Poate că este o poziție importantă care vi se oferă la locul de muncă. Sau ceea ce faci îndeplinești mult mai repede decât ceilalți. Iar aici aveți și regele de monede. Dar, vedeți, aici este poziția voastră. Totul este în favoarea voastră. Aveți un 6 de bâte, Marea Preoteasă, succes. Și aici aveți și cartea Vărsătorului, o oportunitate foarte bună. Deci, ceva foarte frumos. Iar aici aveți îndrăgostiții. O decizie pe care ar trebui să o luați, Hierofantul, 7 de spade. Vedeți voi, unii dintre voi, posibil să aveți propuneri din partea cuiva. Deci, cei care sunteți deja într-o relație, posibil să aveți o propunere de căsătorie. Dar pentru unii dintre voi, aș spune că este fie ceva, simțiți că este ceva aranjat, pentru că 5-ul acesta de spade nu este tocmai o carte bună de a vă aduce o relație în care să aveți încredere unul în celălalt. 8-ul acesta de bâte e ceva de care aflați, poate, sau cineva din exterior, poate nu știți prea multe lucruri despre persoana respectivă, dar parcă aveați de gând să aveți o relație serioasă, dar de fapt nu este tocmai ce se spune. Deci, atenție unii dintre voi, decizia este a voastră. Ce avem aici cu 3-ul acela de monede? Mai ales când este vorba de o relație și cu îndrăgostiții, 3 de monede este o a treia persoană. Doi de monede. Mai întâi echilibrați ce aveți voi cu voi. Și încă ceva, voi aici vreți să echilibrați și o situație financiară. Să vedem ce avem aici cu judecata, împărăteasa. Deci, poate unii faceți investiții, poate unii începeți să faceți și cu totul altceva, multitasking, adică poate începeți să vă ocupați de mai multe lucruri în același timp. Dar în momentul în care încerci să dai ceva frumos, încerci să faci ceva frumos și te implici mai mult, cu siguranță împărățeasa îți aduce beneficii financiare foarte bune. Iar aici îți spune din start să te autoapreciezi pentru că oamenii deja te apreciază.
și ar trebui să te extinzi cu ceva sau să faci o schimbare. Adică cine vrea să schimbe un job acum este binevenit să schimbe jobul respectiv, iar această perioadă chiar îi dă voie să facă lucrul acesta. Regele de monede și cineva, este ca și cum apare cineva în viața voastră care vă susține. Ia uitați, 10 de monede. Fie voi vă susțineți pe voi. 6 de bâte cu 5 de bâte. Va trebui să luptați pentru orice. Posibil să te confrunți cu unele probleme, cu unele neînțelegeri, dar aș spune că de fapt acele neînțelegeri poate sunt din diferite motive, din rutina zilnică pe care o aveți, deci nu este ceva la care să te deranjeze, dar tu trebuie să înțelegi că trebuie să rămâi pe o poziție foarte bună. Dar și încă ceva, trebuie să înțelegi că tu nu trebuie să faci compromisuri atunci când este vorba despre respectul tău, despre tine. Pentru că o împărăteasă nu se închină în fața nimănui. Toată lumea se închină în fața împărătesei. Secrete, emoții, ceva la care parcă nu te înțelegi tu cu tine, sau poate afli ceva și îți faci dubii față de cineva, dar asta înseamnă să comunici. Patrul acela de cupe este pur și simplu emoție și ceva la care tu ascunzi și este iarăși vorba despre îndrăgostiți, deci o relație. Poate unii dintre voi aveți secrete între voi, nu e bine să țineți acele secrete. Un secret aduce și alte secrete și asta înseamnă că nu va merge mai departe. 4 de bâte, avem pentru unii poate fi o oportunitate de succes, pentru alții poate fi chiar o invitație la o petrecere, la o nuntă. Și de obicei, steaua cu 4 de bâte ne arată de o călătorie în exterior. Sau poate doriți să planificați așa ceva. Iar aici avem eremitul. Oricât v-ați gândi sau poate vin din anturajul vostru prietenii și auziți că se vor căsători, că vor face, voi nu sunteți pregătiți pentru așa ceva. Este ca și cum vi se ia independența și eremitul vă spune că voi sunteți nu neapărat în căutare, aș spune, dar încă preferați să fiți așa cum sunteți. Iar aici vă spune că 5-ul ăsta de monede și cu cavalerul de monede este ceva la care voi căutați ceva mai bun. Iar pentru unii, semnificația poate fi chiar un job mai bun. Dar încă o dată trebuie să luați o decizie. Fie este în viața personală, fie la locul de muncă. Și tot ceea ce dați la locul de muncă să știți că sunteți apreciați și 10-l acela de monede este ceva extraordinar de bun. Poate chiar vă ajută familia să cumpărați ceva de valoare, pentru că 10 de monede de obicei sunt banii familiei. Opt de primăvară din nou. Deci ceva care se va schimba. Neașteptat. Vești. Ce altceva trebuie să știe săgetătorii? Lumea. O călătorie sau un nou capitol în viața ta este un succes extraordinar. Acum ești liber să mergi în orice direcție pentru a completa ceea ce vrei, iar aici este regele de primăvară, cineva care apare în viața ta.
Cineva care îți propune în același timp să fii tu liderul din tine și parcă te duce exact pe drumul unde ar trebui tu să fii așezată. Deci e cineva care îți dă un sfat, dar în același timp te îndrumă să fii tu și să fii pe o poziție bună, să ceri ceea ce ți se cuvine de drept, pentru că ești apreciat, apreciată. Deci, cu siguranță, unii dintre voi vi se propune o poziție bună. Da, vor fi responsabilități, dar va fi și o mărire de salariu bună. Iar cu lumea, posibil unii dintre voi să faceți călătorii de serviciu sau ceva ce ține compania la care lucrați, dar cu siguranță vor fi călătorii și aceste călătorii nu sunt scurte, sunt călătorii lungi pentru unii dintre voi. Deci, dacă veți căuta ceva de genul la care să căutați ceva de lucru, să știți că posibil pentru unii dintre voi are legătură cu călătoriile în exterior, mai ales că avem și 4 de bâte, care sunt călătoriile cu avionul și lumea. Succes! Mult noroc! Numai bine, la revedere!